Astăzi, Joshua își împărțește povestea de aproape moarte și renaștere, arătând că viața este mult mai mult decât rutină, obligații sau frică, este despre scop, bucurie și dragoste. Călătoria sa este o invitație pentru noi toți să reflectăm asupra a ceea ce contează cu adevărat și cum putem trăi mai ușor. Și tu, te-ai oprit vreodată să te gândești cum ar fi dacă ai avea o a doua șansă în viață? Comentează mai jos părerea ta. Vrem să știm ce ai face diferit dacă ai putea să o iei de la capăt? Numele meu este Joshua și am crescut în Orlando, Florida. Bunicii mei m-au adoptat din ziua în care m-am născut. Mama mea biologică avea doar 16 ani când m-a avut pe mine, foarte tânără, iar tatăl meu biologic nu avea interes să facă parte din viața mea. În copilărie nu te gândești prea mult la asta, că părinții tăi sunt bunicii tăi, până când începi să mergi la școală și realizezi că alții observă aceste diferențe. Când ieșeam să mâncăm în oraș, oamenii întrebau des de la ce biserică sunteți, pentru că nu avea sens la prima vedere că niște copii atât de diferiți să fie din aceeași familie. În clasa a 7-a a apărut oportunitatea de a intra într-un program militar școlar, ca un fel de premilitar pentru gimnaziu. Am îmbrățișat imediat șansa. Am fost unul dintre primii voluntari. Bunicul meu a servit în forțele armate, iar străbunicul meu a servit în marina. Deci, era ceva în mine care spunea, asta trebuie să faci și tu. Nu era o povară, era ceva care mă entuziasmă. Chiar voiam să servesc, voiam să apăr țara pe care o iubeam. De îndată ce am împlinit 17 ani, am intrat în forțele aeriene. Tatăl meu, care a servit în armată, a spus, dacă ai de gând să intri în vreo forță și trebuie să semnezi actele, va fi în forțele aeriene. Cred că s-a avut întotdeauna puțină invidie față de calitatea vieții pe care o aveau cei din forțele aeriene și ca orice tată își dorea ce era mai bun pentru fiul său. Am intrat ca instructor în sere pentru supraviețuire, evaziune, rezistență și evadare. Munca unui instructor sere este să cunoască bine terenul și să antreneze piloții pentru cazul accidentelor, învățându-i cum să supraviețuiască în natură. Dar nu a trecut mult timp până să suferă o accidentare serioasă la ambii genunchi. A fost un accident în timpul antrenamentului. Ceva ca să te rănești la antrenament înainte de meci, ceea ce este chiar jenante. Medicii au spus că trebuia să facă o operație numită eliberare laterală, care este o procedură pentru a pune genunchii înapoi, în poziția corectă. Privind înapoi, cred că aș fi putut face fizioterapie, să evit operația și să continui în postul original. Dar chirurgul din forțele aeriene a spus că operația era cea mai bună cale. Din nefericire, operația nu a avut succes. Până atunci, aveam un plan de viață foarte clar. 20 de ani în forțele armate, o carieră solidă, dar cu accidentarea, totul a început să se prăbușească. Obiectivele mele, viziunea mea de viitor, totul părea să se ruineze. A fost catastrofal pentru mine. Nu știam ce să fac, am început să simt multă frică, multă nesiguranță. Prietenii mei erau îngrijorați, pentru că părea că viața mea se prăbușea. Apoi a început procesul de pensionare militară. Practic îți spun, corpul tău nu mai este apt să continue în serviciu. Și asta este un proces lung. În această perioadă am început să întârzi frecvent. Eram tânăr și, să fiu sincer, cam iresponsabil. Cum știam deja că voi ieși din forțele aeriene din cauza accidentării, mă gândeam, ce vor face? Să mă concedieze? Așa că, din când în când, ajungeam târziu la muncă. Într-o dimineață, cum supervizoarea mea avea cheia camerei mele din cămin, a intrat gândindu-se că mă va găsi dormind. Dar, în schimb, m-a găsit leșinat pe podea. Am fost dus imediat la spitalul bazei aeriene. Acolo m-au conectat la toate aparatele posibile și au început să facă analize de sânge și teste pentru a descoperi de ce leșinasem. Doar că nu au găsit nimic în neregulă. Eram tânăr, în cea mai bună formă fizică a vieții mele și nu era absolut niciun motiv să fi pierdut cunoștința în felul acela. Medicii au investigat totul. Oare a folosit droguri? A băut? Dar eu nu am folosit niciodată droguri. Nici atunci, nici azi. Deci nu puteau înțelege ce se întâmpla. Asistenta mi-a spus să mai facem câteva analize, inclusiv o radiografie la piept. Dacă nu găsim nimic, te vom trimite înapoi acasă, pentru că nu există niciun motiv medical să continui să fii internat. A atins la perfuzia mea și a ieșit din cameră. Și din acel moment totul s-a schimbat. Dintr-o dată am început să aud alarme sunând, ca în scenele din filme. Vederea mea a început să devină ciudată. Mergând dintr-o parte în alta, totul s-a încetoșat, în afara realității. Medicii și asistentele au început să alerge spre camera mea, care era la sfârșitul coridorului. Au intrat grăbiți, aproape lovind pereții, și am realizat că ceva era foarte greșit. În timp ce se adunau în jurul patului meu și au început să lucreze pe corpul meu, cineva s-a așezat la stânga mea și a început să-mi mângâie brațul, spunând că totul va fi bine.
chiar cu alarmele sunând, oamenii strigând și acea atmosferă tensionată în cameră, vocea de lângă mine era calmă și reconfortantă. Spunea, aerul va urca pe brațul tău, va durea foarte mult, dar totul va fi bine. Durerea a început să urce pe brațul meu și cel mai bun mod de a descrie asta este ca și cum un glonț de argint, gigantic, ar fi trecut prin vena mea. Era o durere intensă, ca și cum ceva foarte mare călătorea în interiorul brațului meu către inimă. Durerea era atât de puternică încât piciorul meu drept a început să se ridice singur, ca un reflex. În timp ce asta se întâmpla, medicii și asistentele erau toți peste mine. Dar chiar cu toată această durere, vocea calmă de lângă mine mă mângâia și spunea că totul va fi bine. În acel moment, chiar fiind un bărbat militar, mi s-a părut ciudat că cineva, care părea să fie un bărbat, să-mi mângâie brațul, dar senzația era atât de liniștitoare, atât de reconfortantă, încât am acceptat. Era ciudat să mă simt atât de calm în mijlocul atâtei dureri. Chiar cu toată acea confuzie, vocea continua să fie clară și senină. După ce am încercat de mai multe ori să privesc la stânga, în sfârșit am reușit să întorc capul și, spre surprinderea mea, nu era nimeni acolo. Dar ceea ce am văzut a fost și mai șocant. Monitorul cardiac s-a pus pe 0, linie dreaptă. În acel moment am realizat că inima mea se oprise și atunci am început să mă ridic. Este greu de descris, dar până în ziua de azi îmi vine pielea de găină când vorbesc despre asta. Părea că corpul meu se elibera ca și cum ceva rece, frumos și ușor ieșea din pieptul meu sub formă de lumină. A fost cea mai bună senzație pe care am avut-o vreodată. Un sentiment de dragoste, pace și plenitudine mă învăluia complet. Aș putea trăi asta 1.000.000 de ori și nu m-aș satura niciodată. Nu se poate pune în cuvinte. Mă ridicam, mă mișcam către un loc pe care nu îl puteam vedea clar, dar aveam încredere completă. Dacă senzația era aceea, mi-am imaginat că destinația va fi și mai minunată. Curând am ajuns la o grădină. Dar nu era o grădină obișnuită. Avea flori și plante pe care nu le-am văzut niciodată în viață. Culorile erau incredibile, atât de vii, încât trebuia chiar să închizi ochii ca atunci când te uiți la soare. Nu m-am gândit niciodată exact cum ar fi cerul. Când eram copil, îmi imaginam doar că îl voi întâlni pe Elvis acolo, pentru că eram fan, și că totul va fi calm și în nori. Dar cerul pe care l-am experimentat era mult mai real, mult mai intens. Nu părea că pluteam. De fapt, corpul meu părea ușor, fără gravitație. Dar totul din jurul meu era real. Plantele, frunzele, culorile vibrante. Nu avem aceste culori aici. Aș putea spune că erau mov, roșii, albastre. Dar niciun cuvânt nu le face dreptate. Totul avea o formă de strălucire și vibrație proprie. Era ca și cum puteam simți plantele și florile cerului. Când visăm, de obicei doar ne imaginăm lucrurile. Nu simțim cu adevărat. Dar acolo simțeam totul. Îmi amintesc că am simțit bobii de pământ între degetele de la picioare și asta m-a marcat foarte mult, pentru că urăsc să merg desculț. Deci a fost o senzație foarte reală pentru mine. Mai departe, am văzut un bărbat în tunică, alergând după un băiețel de vreo 3 sau 4 ani, cu părul blond și buclat. Băiatul alerga în față, se uita înapoi și chicotea, ca și cum s-ar fi jucat de aprinsul. Părea o scenă frumoasă de tată și fiu jucându-se. Stăteam și priveam asta cu multă pace în inimă, văzând acea bucurie pură a băiatului. Și atunci, când m-am apropiat, m-am uitat mai bine și m-am gândit, Dumnezeule meu, acel băiat sunt eu. Uitasem că am avut părul blond și buclat, că am fost odată atât de vesel și zâmbăreț. În copilăria mea am fost întotdeauna un copil fericit, indiferent ce se întâmpla în jur. Dar în acel moment din viața mea, la 20 de ani, uitasem deja cine eram. Luam viața prea în serios, îngrijorat de carieră, de viitor, de toate. Acea scenă a fost o amintire frumoasă a celui ce obișnuiam să fiu. Apoi bărbatul în tunică s-a întors spre mine. Imediat am știut că era Isus. Trebuie să spun, el nu semăna cu imaginea pe care o aveam despre el. Nu avea părul blond lung ca în picturi, avea părul castaniu scurt, ochi verzi pătrunzători și cel mai mare și mai sincer zâmbet pe care l-am văzut vreodată. Dar, la fel cum te uiți la mâna ta și știi că e a ta, sau te vezi în oglindă și știi că ești tu, știam că era Isus, cu deplină certitudine. Și în acel moment, el mi-a arătat ceva, ca și cum ar fi spus, așa ar trebui să fie viața ta. Să răspândești lumină, dragoste și bucurie. A fost ca o amintire că știam deja asta, doar uitasem. Știam întotdeauna valoarea bucuriei, a ușurinței, a zâmbetului fără motiv. Dar în acel punct al vieții mă pierdusem, concentrându-mă pe lucruri care nu contau atât de mult. În acel timp, în forțele aeriene, credeam că viața mea se terminase. Tot ce antrenasem, visasem și planificasem se prăbușise cu accidentarea genunchilor, dar acea conversație cu Isus m-a făcut să văd că mă concentram pe lucrurile greșite. Pe carieră, bani, plata mașinii și că nimic din astea, la sfârșitul zilei, nu contează cu adevărat. Ce contează este să simți că viața ta are un scop și că răspândești zâmbete, faci bine și trăiești cu bucurie. A fost o lecție incredibilă.
Viața este asta. Să găsești bucurie, să râzi, să fii fericit. Întotdeauna. Am stat acolo în picioare pentru un timp pe care nu pot să-l măsor. Poate au fost 5 minute, poate au fost 5 ore. Dar am simțit că am primit cunoaștere profundă, ca și cum știam deja toate acestea. Dar uitasem. Părea o prietenie de lungă durată, ca și cum fusesem cu el înainte. Înainte să realizez, Iisus a zâmbit și a spus în joacă ceva ca trebuie să te întorci. Și nu am discutat. Am răspuns pur și simplu, știu. În acel moment am simțit că aceasta nu era prima mea dată acolo. Poate nu în mod atât de dramatic ca o experiență de aproape moarte sau o oprire cardiacă, dar fusesem în acel loc înainte. Era ca și cum el spunea, știi că nu poți rămâne aici mult timp, trebuie să te întorci. Și am acceptat. A fost ca și cum îmi luam rămas bun de la un prieten drag, cineva pe care îl știam deja, știam că îl voi vedea din nou și de aceea am spus doar pe curând. A fost o despărțire foarte liniștită. În niciun moment corpul meu nu a vrut să rămână acolo. Era ca atunci când vizitezi un prieten drag, dar știi că trebuie să te întorci acasă. Am simțit că eram complet conectat cu totul. Să mă întorc acasă din nou. A fost ca și cum totul era deja înțeles, mai aveam multe de făcut. Și înainte să realizez, eram înapoi în corpul meu, dar nu mai eram în bază. Forțele aeriene mă mutaseră la un spital în afara bazei, ca acolo să poată declara oficial decesul meu. Am deschis ochii și în acel moment părea că trăisem cel mai bun vis al vieții. Am încercat să închid ochii din nou, vrând să mă întorc, dar nu mai puteam. Și atunci, cu ochii bine deschiși, am observat ceva curios. Corpul meu era normal. Nu simțeam durere în piept, dar clar nu eram în aceeași cameră unde leșinasem. Am văzut oameni umblând pe coridor și niciunul nu purta uniformă militară. A devenit evident, nu mai eram în bază. Curând o asistentă a intrat în cameră și când am spus salut, a rămas în șoc. A spus că va chema medicul și a ieșit alergând. Medicul a intrat și a spus, nu știu ce să spun. Te vom trimite înapoi la forțele aeriene și ei vor decide ce să facă cu tine. Am avut permisiunea să dau un telefon. L-am sunat pe un prieten și am spus, tocmai am murit. Poți veni să mă iei de la spital? A venit și primul lucru pe care l-am făcut a fost ceea ce oricine care tocmai s-a întors la viață ar face. Am mers la restaurant. Muream de foame. Pare că moartea m-a făcut flămând. După asta, i-am spus că vreau să ies din oraș câteva zile. Nu voiam să mă întorc în aceeași cameră unde se întâmplase totul. Așa că am mers în Washington, am vizitat monumentele, am făcut poze. În acest timp, brațul meu stâng a devenit complet mov și negru. Pata era oribilă din cauza aerului care călătorise prin venă până la inimă. M-am întors la spital pentru a înțelege ce se întâmplase. Voiam răspunsuri. Voiam să știu de ce murisem și aveam acea experiență. Acolo medicii au înregistrat cazul. Pacientul a suferit o embolie gazoasă. Adică aerul a intrat prin venă și a ajuns la inimă. Se pare că o asistentă a permis accidental ca aerul să intre prin perfuzia intravenoasă și asta a cauzat oprirea mea cardiacă. Dar chiar și așa, niciunul dintre medici nu putea explica cum supraviețuisem. Nu a fost o conversație onestă. Nimeni nu a spus, uite, ai murit și te-ai întors și asta e incredibil. Părea că nici ei nu știau cum să se ocupe de asta. După asta mi-a fost frică să povestesc ce trăisem. Credeam că oamenii vor crede că sunt nebuni. Nici nu știam că există un nume pentru asta, experiență de aproape moarte. Așa că păstram povestea doar pentru cei foarte apropiați. Pe 17 august 2008, la câteva luni după, eram oficial pensionat din forțele aeriene. Viața mea s-a schimbat complet. Am început să mă gândesc, tot ce am vrut întotdeauna să fac, o voi face acum. Am început să studiez fotografia și am fotografiat nunți. Am învățat să dansez în salon și chiar am devenit instructor de dans de salon. Era ca și cum bifam elemente de pe o listă de vise. Câștigasem o nouă șansă de a trăi și voiam să profit la maximum. Făceam totul ca să răspândesc lumină, râs și dragoste. Exact cum îmi arătase Iisus. Dar apoi, o parte din mine a spus, acum e vremea să crești, ai nevoie de o slujbă serioasă. Așa că am acceptat o slujbă corporatistă la o stație de radio. Am stat acolo câțiva ani. Plăteam facturile, aveam o casă bună, dar treptat am început să simt vină. Nu mai răspândeam bucurie. Eram blocat într-un birou, fără să creez amintiri pentru nimeni. A fost atunci când am participat la o retragere cu o ONG pentru veterani. Am stat 5 zile făcând yoga, meditație și vorbind despre sănătatea mentală și pacea interioară. Nu făcusem niciodată meditație sau yoga în viața mea. Imaginează-te o grămadă de veterani machi făcând yoga. La început, toată lumea râdea, dar la sfârșitul celor 5 zile a fost cel mai fericit pe care mă simțisem vreodată. Când m-am întors acasă, soția mea a observat imediat. A spus, ești diferit, ești atât de calm, atât de în pace. În acel moment am început să mă întreb din nou care este scopul meu, de ce sunt aici și mi-am amintit de experiența mea de aproape moarte.
Este greu să treci prin toate acestea și să te întorci să fii aceeași persoană. Râsul, zâmbetul, sunt lucruri atât de simple și gratuite. La fel ca respirația, rugăciunea sau meditația. Putem râde și gratis. Putem găsi bucurie în toate. Dar trăim într-o lume acum unde totul pare atât de separat. Trec în fiecare zi pe lângă o stație de autobuz unde obișnuiam să aștept când eram copil. Am amintiri frumoase, jucându-mă, râzând, alergând înainte de școală. Astăzi, copiii sunt acolo, toți separați unii de alții, fiecare la telefonul său. Este greu să vezi asta. Pentru mine, zâmbetul, râsul, apropierea dintre oameni, asta e cea mai bună medicină care există. Înțelegerea mea este că noi toți suntem aici pentru a îndeplini un scop foarte specific. Și nu orice scop trebuie să fie ceva sacru sau grandios. Fiecare dintre noi are obiective diferite, personalități diferite, ca și cum fiecare suflet ar fi o amprentă digitală unică. Scopul meu, cred, este să continui să învăț și să evoluez. Când suntem copii, ca acel băiat pe care l-am văzut în cer, suntem întotdeauna învățând, absorbind totul și văzând lumea cu ochii care spun totul e minunat. Încă nu porți greutatea lumii adulte. Și asta încerc să fac azi. Să continui să învăț, să continui în școala vieții. Caut studii noi, medicină alternativă, formare în minister și după asta vreau să studiez mai mult, întotdeauna. Cred că cât timp învățăm, vom lăsa lumea mai bună. Învățând din istorie, din greșelile trecutului. Bunica mea spunea întotdeauna, educația poate vindeca lumea. Și chiar cred în asta. Cât timp învățăm, pregătim următoarea generație să facă încă mai bine. Știind desigur că educația e diferită pentru fiecare persoană, fie la școală, fie citind o carte pe zi sau informându-se cu responsabilitate. Important este să te facă să crești și nu doar să te întristezi și mai mult. Cred că sensul vieții este acesta, să înveți, să evoluezi și să lași totul mai bun decât când ai venit. Joshua ne arată că viața se poate schimba într-o clipă și că până și în situațiile cele mai disperate există o oportunitate de învățare și renaștere. Experiența sa ne amintește că scopul, bucuria și dragostea nu depind de titluri, poziții sau realizări materiale. Ele sunt prezente în lucrurile mici, în modul în care alegem să trăim și să impactăm lumea din jurul nostru. Fiecare provocare, fiecare dificultate, poate fi un portal pentru a redescoperi cine suntem și ce contează cu adevărat. Prin împărtășirea poveștii sale, Joshua ne inspiră să reflectăm asupra propriilor noastre vieți. Oare trăim cu ușurința și bucuria pe care cu adevărat le merităm? Oare profităm de fiecare moment ca și cum ar fi unic, învățând și evoluând în fiecare zi? Dacă această poveste te-a atins în vreun fel, lasă comentariul tău mai jos spunându-ne ce te-a marcat cel mai mult, distribuie acest videoclip cu cine are nevoie de inspirație, dă like pentru a susține canalul și abonează-te pentru a nu pierde următoarele relatări emoționante de experiențe care transformă vieți. Mulțumim mult că ne-ați însoțit astăzi. Să fie fiecare videoclip al canalului o amintire că, chiar și în momentele cele mai dificile, există întotdeauna lumină, învățare și șansa de a o lua de la capăt. Până la următorul videoclip, plin de povești care ating inima și trezesc sufletul.